Salut toată lumea și bine ați venit în Grota Balenelor! După 24 de ore, Maiar Exchange este din nou funcțional. În acest scurt update o să ne uităm peste noile schimbări din Maiar Exchange și o să facem câteva precizări vis-a-vis de multiplicatoarele și procentajele și lăcățelele de pe site acolo de la Farms, pentru că am văzut că mulți dintre voi aveți întrebări de genul acesta în comentarii. Să începem! Primul lucru pe care îl văd după ce mă loghez este că farmul a mers în continuare, mi-a făcut aici max, log max mai exact, de 244 de dolari în aproximativ 2 zile de când nu am mai intrat aici și nu am mai făcut harvest la nimic. Plăneam să fac harvest o dată pe zi, dar na, având în vedere că de 24 de ore asta este picat, iar abia cu și-a revenit, încă n-am apucat să facem asta. Apoi, al doilea lucru este că pool-ul de max este în continuare cel mai profitabil de aici de pe exchange, dintre cele 3, deci din nou s-a strigat bingo. Pentru moment, singurul lucru pe care trebuie să-l facem aici este să apăsăm pe butonul de reinvest all, reinvest și să confirmăm pe telefon tranzacția. Și în momentul ăsta, automat, toți mexii noștri farmați ar trebui să se mute în cei stăicuiți și să genereze și mai mult profit mergând după APR. Trebuie să avem însă în vedere că în câteva zile se va lansa Ride Token pe Maiar Exchange. Al patrulea token momentan pe care îl vom putea cumpăra. În anunț este precizat că vor fi și două pool-uri pentru a farma Ride. Unul pentru eGold și unul pentru LK Max. Puteți vedea totul în anunțul de pe Twitter pe care vi voi linkui în comentariu. Eu cred că asta înseamnă că multă lume, speriată de Max și de volatilitatea sa, va schimba Max în eGold și îl vor păstra ca să cumpere Ride sau să-l bage în pool-ul de eGold care a fost anunțat. Eu nu zic că e o decizie rea, o să fac și eu asta, dar nu chiar de acum, ci mai aproape de momentul acela. Pentru că am încredere în Max și că va crește oarecum proporțional cu eGold, având în vedere strânsa legătură dintre ele. În plus de asta, nu aș vrea să pierd 3 zile de farm, adică să scot acum tot Max-ul pe care l-am aici, 2000 de dolari, să-i scot și să-i schimb în eGold, doar ca să aștept lansarea Ride. Și nu mi se pare combinație nici acum să scot Max-ul, să-l schimb în eGold și dolar și să-i bag în pool-ul de aici, pentru că pool-ul de aici are și APR-ul mai mic, și pentru că nu-mi place ideea de impermanent loss într-un pair cu un stablecoin. Și să vă zic exact la ce mă refer. Dacă mergem pe impermanent loss calculator, link pe care de asemenea o să-l găsiți în descriere, putem vedea niște cifre mai reale legate de acest impermanent loss de care toată lumea se întreabă. Să punem eGold-ul, care acum este spre exemplu la 315 și token B-ul este un dolar, care tot timpul va fi un dolar, iar prețul în viitor, să zicem că eGold face din nou o figură în sus și ajunge la 700 de dolari și token B-ul va rămâne constant un dolar. Și aici ne spun calcule, dacă la început investim câte 500 de dolari în fiecare ca să băgăm într-un LP, am avea 1.59 eGold și 500 de USDT. Și când vom scoate, vom avea 1.06 eGold și 745 de dolari în pool. Deci practic am fi pierdut vreo 120 de dolari. Sigur, nu sunt mulți bani, asta e doar pentru 1000 de dolari investiți, dar practic am putea să-i păstrăm și să nu-i pierdem. Dar cam așa funcționează ideea de impermanent loss. Ca să testați chestia asta și pentru prețul de max, trebuie să treceți în al doilea tabel aici, pur și simplu prețul max-ului. Să zicem că acum când cumpărăm este prețul actual, gen 0.000843. 0.0843. Și când vom vinde va fi și el, nu știu, 0.0013. Deci nu va crește chiar proporțional cu eGold, dar va crește mai puțin. Și apoi ne explică că aici vom avea 1.59 eGold când băgăm și 593.000 de max. Și când vom scoate vom avea 1.32 eGold și 711.000 de max. Vom rămâne cu mai mult eGold decât în cazul cu USDT. Cel puțin așa văd eu treaba. Deci, ca să recapitulez, momentan îi las aici, mă bucur de APR-ul ăsta de 1600 și în continuare o să urmăresc prețul Max eGold și așa că înainte de ora 3, ora României, menționat aici,
pe data de 7 decembrie, adică marți, vom cumpăra și noi niște e-gold din max-ul nostru pe care îl vom scoate din primul pool și îl vom păstra ca să vedem cum se treaba cu Raid. S-ar putea nici să nu fie așa combinație cu Raid, s-ar putea să nu fie IPR-uri așa mari pe când ne așteptăm și să fie la fel de profitabil să farmăm max, dar tot va fi bine să avem niște e-gold pentru că vom putea cumpăra efectiv Raid și cred că va fi o oportunitate bună, cred că prețul o să aprecieze dacă reușim să cumpărăm atunci imediat după ce se lanseze, la fel cum a fost și cu max-ul care s-a făcut practic ori 8 ori 9 în prima zi. Am zis că răspund și la el niște chestii din comentarii și că vă lămuresc cu niște chestii din user interface aici, pe lângă ce am vorbit despre impermanent loss. Deci, toate detaliile despre distribuția max pe următoarele săptămâni o veți găsi în articolul acesta. O să-l încuiesc în descriere, dar cum îl citiți este, vă uitați care este suma totală de max care va fi distribuită pe săptămâna aia. Asta a fost săptămâna 1, când au fost reward-urile de LK Max or 2, spre exemplu. Aici vedeți săptămâna numărul 2, în care sunt reward-urile noi, ori 15, ori 15 pentru cele două pool-uri cu e-gold și ori 12 pentru pool-ul cu max și suma de max care va fi distribuită în continuare. Vedeți și aceste 30%, 15%, 55% sunt distribuția celor 4 milioane de tokenuri în cele 3 farmuri și vedeți cum suma asta va fi distribuită pe următoarele săptămâni, între săptămâna 5 și 8, 1 milion jumate de max pe bloc farmat și după aia între săptămâna 9 și 52 cât 1 milion, adică de 4 ori mai puțin decât acum vom primi. Ceea ce încă mi se pare rezonabil, ce înseamnă că în loc de 245 de dolari în 2 zile aș fi făcut un sfert. Adică vreo 60 de dolari. Sincer, chiar nu mi se pare rău deloc pentru două zile de lăsat niște bani aici, plus că în timpul ăsta suma noastră aici va mai crește câtă vreme tot reinvestim. Deci da, prospectul e bun. Partea rea este că se vor tot introduce max în circulație, în ce în ce mai mulți și na, să sperăm că nu vine un bear market între timp până când ni se deblochează el ca max și da, până la urmă, na, asta e riscul meseriei, e o investiție pe termen lung și ne putem aștepta și la asta. Ca să vedem aici ce arată exact în portal, vedem că APR-ul, spre exemplu, primul de aici este pentru farma max normal, iar cel de-al doilea este fix ori 12 față de primul, 1656. APR-ul ăsta de aici reflectă tot ori 12 de aici. Suma asta aici este ori 12, cea din prima parte. La fel și aici, numai că aici scrie ori 15 și este și preciza când dăm hover peste lăcățel. Deci asta ori 15 de asta, asta ori 15 de asta. Multiplicatorul verde de aici se referă efectiv la câți max produce un bloc farmat. Și sunt strâns legate de sumele care sunt notate aici că sunt distribuite pe fiecare săptămână în diversul pool. Deci odată pe săptămână se va schimba această valoare de aici. Dar asta din nou este inclusă în suma aceasta. Pe lângă ce câștigați în farm și ce vă este anunțat aici, mai avem încă un profit pe partea de liquidity providing care este scris aici. Unde zice că adăugând lichiditate vom primi 0,25% în toate trade-urile din perechea în care adăugăm noi lichiditate și aceste fiuri sunt adăugate in real time și pot fi luate de noi atunci când dăm claim la liquidity, adică când după ce scoatem din farm de aici, după ce dăm withdraw din farm și apoi dăm withdraw și din liquidity, atunci vom primi acest 0,25%. Ăștia nu sunt reflectați în suma finală de aici, dar în rest totul este reflectat aici. Din nou, suma de aici poate fi obținută doar dacă faceți compounding zilnic, adică dacă zilnic scoateți suma de aici și o redistribuiți. Înainte puteam să facem asta cu toate perurile folosind strategii precum Denver sau cum am vorbit, dar acum aici este practic imposibil să redistribuim veniturile de aici în același pool, pentru că vom avea câștiguri foarte mici. Așa că singurul pool în care putem acum să reinvestim câștigurile complet este ăsta. Deci ăsta este practic singurul de care vom profita cu adevărat de APR. APR-ul de la astea două este doar teoretic în momentul de față, pentru că ar fi posibil doar dacă am putea reinvesti tot, dar nu putem reinvesti în tot, pentru că trebuie să schimbăm log max un eagle, ceea ce e imposibil momentan. Sper că am reușit să vă transmit informațiile pe care am vrut să le transmit. Dacă aveți întrebări, vă rog să-mi le puneți în comentarii. Țineți minte că nu sunt analist financiar și nu fac asta pentru bani, fac asta doar ca un hobby. Înainte să faceți orice tip de investiție, ar trebui să vă faceți research-ul necesar și să nu vă bazați pe ce spun oamenii pe YouTube. Și dacă considerați că e o investiție bună, abia atunci să cumpărați. Până data viitoare, spor la balenit!